Ziua, stimate domnule președinte, stimați colegi, iertată să-mi fie sinceritatea și lipsa de modestie. Dar astăzi, ca niciodată, văd că lucrările plenarei noastre merge sub emoții și care în cele din urmă nu vor finaliza cu un efect pozitiv. Eu, cel puțin așa am simțit, intrând în rândurile Partidului Comuniștilor, că am intrat într-o familie. Și oriunde nu m-am aflat, am spus un singur lucru. M-am simțit aici foarte bine și confortabil. Am simțit umorul colegilor mei, am simțit un sfat bun de la cei cu experiență mai mare și o critică la timpul cuvenit. De ce, stimați colegi, eu nu vă îndemn să mă ascultați pe mine în 3 minute de mesaj, fiindcă, la fel ca și Irina Vlah, mi-am pregătit cu totul altă discuție în fața dumneavoastră. Dar văzând ce aici se întâmplă, o să vă chem la calm, la liniște și, într-adevăr, să facem o analiză profundă. Dar o analiză profundă o poate face cel care a curs câteva rânduri de sudori în campaniile electorale, nu doar acum, dar și în celelalte. Eu, cu un stagiu de 11 ani, am trecut 7 campanii electorale și am mers de la casă la casă, am fost și în situații de a primi întrebări incomode și vreau să vă zic că poate am și dreptul moral să fac o concluzie astăzi. Venind în fața dumneavoastră, eu am consultat membrii biroului Comitetului Raional să văd poziția lor, ce spun ei. Fiindcă, aflându-ne în situația când avem un rezultat care îl avem, vorbesc de raionul Glodeni, avem 20,14%, clar că nu este unul mulțumitor ca și cu dumneavoastră. Care au fost greșelile? De ce încercăm să arătăm cu degetul la celălalt, numai nu la noi? Eu socot că erorile sunt ale tuturor, ale fiecărui membru, cel mai simplu membru de partid, din țară și de peste hotare, fiindcă nu este secret, mulți sunt plecați peste hotare și asumă și ei, dacă suntem adevărați comuniști. Dar dacă suntem întâmplători membri, doar folosim partidul în anumite interese, asta e altă chestie. După noi, după membrii Comitetului Raional de Partid Glodeni, socotim următoarele erori. În primul rând, vreau să vă spun că niciodată, dacă s-a plasat atâtea proiecte ale partidelor de stânga, este o problemă și e o problemă foarte dureroasă, care anterior lucrul acesta, cine n-ar fi fost în ștabul central, cine nu l-ar fi condus, cred că nu cu brio se descurca, că nu au avut așa concurenți puternici și cu atât mai mult sponsorizați, știți dumneavoastră, de unii. Mai mult ca atât, acești concurenți electorali de unde au provenit? Din interiorul familiei noastre, care au știut totul ce se întâmplă, au preluat mesajul, dar n-au fost sinceri, au fost obraznici, iertată să-mi fie expresia, au fost lipsiți de modestie. Vorbesc de Partidul Socialiștilor, ceea ce a făcut în raionul Glodeni. Eu vreau să vă spun că noi, împreună cu deputații din Parlament, domnul Oleg Reiman, domnul Constantin Starăș, domnul Artur Eșefnicov, doamna Oxana Domentia, am petrecut în jur de 150 ceva de întrevederi. Am avut întâlniri în diferite colective, de medici, profesori, în câmp, la sfeclă, unde se recolta fructe și legume. Socialiștii n-au avut nicio întrevedere. Reprezentantul lor în teritoriu, nici o întrevedere, nici într-un colectiv, nici de un nivel. Au avut doar un, moldovenește se numește, iertată, iar să-mi fie expresia, gorlopan, care vorbea numai, nu votați, ținea una și bună pe tot orașul Glodeni. Nu votați Partidul Comuniștilor, nu votați Voronin și de dimineață până seara discredita persoana Vladimir Voronin. Mai mult ca atât, în ultima zi de vineri, când s-a permis agitația electorală, Partidul Socialiștilor, cu 2 microautobuse și cu tablourile lui Vladimir Putin și cu 2 megafoane au cutreierat tot raionul, în lung și în lat. Este asta ori în impact? Da, este cu adevărat. Eu vreau să vă asigur și să vă aduc mesajul intelectualității raionului Glodeni, că mesajul Partidului Comuniștilor de a unifica și nu a depolariza societatea a fost unul corect.
Pe vremea când Partidul Comuniștilor a fost la putere, vorbeam de Uniunea Vamală, vorbeam atât de mult de Uniunea Europeană, dar vorbeam despre statul Republica Moldova. Și a fost bine. Atunci cetățenii lucrau și în Federația Rusă și în Uniunea Europeană. Același mesaj l-am adus și acum. Oamenii l-au aplaudat. Cineva spunea, antivorbitorii mei, am pierdut electoratul de rus, vorbitori de limba rusă. Dar poate o parte l-am pierdut, cu adevărat, dar am căpătat și o bună parte de electorat de limbă moldovenească. De ce eu socot că mesajul partidului a fost corect, platforma, strategia a fost una corectă. Personal am avut susținere din partea deputaților din Parlamentul Republicii Moldova și Comitetul Regional de Partid. Mai mult ca atât, am fost satisfăcut la limita necesităților cu literatură. Nu-l văd astăzi în sală pe Igor Grigoriev, care vreau să-i mulțumesc că a fost foarte receptiv și corect în atârnare cu segmentul lui de activitate în campania electorală. Ne-am prezentat, am fost de la casă la casă, întâlniri cum am vorbit mai anterior, dar și-au făcut meseria Andrievski, și-au făcut meseria Cibotaru, s-au făcut meseria toți Mihăieșii, analiștii politici. Și să nu uităm un lucru, stimați colegi, că totuși noi tot timpul am dat dreptate, Maria sa alegătorul. Eu nu sunt chiar de acord, la capitolul ăsta pot să fiu criticată de oricine, alegătorul nostru a devenit corupt și așteaptă ceva. Noi am fost sinceri, noi am fost corecți și mie astăzi și dumneavoastră, dacă o să veniți în raionul Glodeni, nu o să vă fie frică să intrați nici într-un colectiv. Nimeni nu o să vă aducă nicio replică murdară și din contra spune, ne-au spus-o sincer, ați avut un mesaj corect, un comportament, v-ați comportat în baza codului electoral. De ce eu vă îndemn la calm să ne pregătim foarte serios de alegerile locale, iar cei colegi, dacă pot să-i numesc colegi, care stau pe site-urile de socializare și scriu atâtea mesaje, eu nu-i pot considera colegi. Colegialitatea o putem găsi aici, la o masă rotundă, în sânul familiei, de a discuta toate momentele negative, dar nu a fi destructivi pentru toți care ne bat din palme cei din opoziție. Eu vă doresc calm, sănătate și succes!